Salutare bun și bine v-am regăsit la un nou episod de Shadow Fight 3. Știu că n-am mai făcut episoade de Shadow Fight 3 și n-am nici episoade cu alte jocuri. N-am mai făcut content, dar uite că astăzi facem și noi un pic. Ignora sunetele de pe fundal. Bun. Deci am deblocat asta. Ia uitați aici. Am deblocat Epic Composite Glaive. Mi-am adus asta, mi-a picat și am avut o pastă cea mai bună după aia, de la un event. După aia mi-a picat dintr-un Legendary Quest Chest și mi-a făcut o mai bună. Am armura, să nu aș vrea să o upgradez pentru că îmi trebuie foarte mult. Aș începe pentru ceva mai bun. Să zice și ea pentru o legendară, nu știu. 604. Interesting. Ia stați un pic. Să luăm noi Shadow Energy-ul ăsta. Și stai de aici. Să ne uităm noi la armura. O, lăsai că am trecut. Stai. Unde e? Cât i-ar da 4900? Păi nu-i dă mult. Măcar păstrez și 2 Energy-ul ăsta. Bun, la ce să dăm noi, la ce să nu dăm? Hai la aici, pentru că misiunea cealaltă nu o pot face. După aia mai dăm și niște dueluri. O să facem și maratonul, dacă putem, desigur. Uite la aici, gang leader. Ok. Oh, fuck you. Wow. Dar deci mie. Eu când vreau să dau atacul ăsta, nu mi-l face. Nu știu, mie îmi place Composite Glaive-urile din gen Epic Composite Glaive-urile astea le-am cumpărat de pe shop. Chiar îmi doream Composite Glaive de când am început jocul ăsta. Și Flail and Shield am Epic și Legendar. Legendar mi-a picat de la un quest care nici nu era de la poveste. Adică un quest. Nu story, de la story. Adică nu era garantat măcar acolo legendar. Deci nu înțeleg ce s-a întâmplat atunci. Adică am avut și noroc, dar chiar nu trebuia. Puteam să joc și cu ăla. Oricum abilitatea nu-mi place. Că îți irosești foarte mult, îți irosești foarte mult timp ca să o dai. Adică cât dă timp, cât se învârtește. Am făcut o misiune. Aș vrea... Ce? Open a duel chest. Hai să facem și misiunea asta. Și când s-a terminat sezonul... ziceam când dă... Eu credeam că îmi dădea Season Pack Dan 11 sau 12, nu mai știu cât. Adică ultimul din ăla. Ultimul Dan, știi? Știți că eu ajunsesem în Orel, dar nu puteam să mai cresc după aia, gen. Nu mai puteam să mai cresc, tot scădeam. Și eu, deci după aia am intrat în joc când s-a terminat sezonul. Știam că se termina sezonul. Eu am văzut că îmi dădea reward-ul League Pack Warrior. Băi, și mă întrebam, dar cum? Eu cred că aveam 4400 de trofee, 4500, fix. Și mă gândeam eu. Băi, acum nu știu.
Se ia după best overall? Cred că se ia după best overall. Da. Na, eu n-am știut. Da, măcar mi-a dat 65 de gemuri. Da. Da, și să facem și noi. Ok, stai că nu trebuie să-și dea alea, hop. Oricum, dacă trebuie să-l spamez. Oh, nu, oh, nu. E dau? Yes. No. Gata. L-am bătut și pe ăsta. De fapt, l-am bătut pe acesta, pentru că n-am mai dat niciun duel. Am pus un pic pauză pentru că trebuia să fac ceva. Ok, am mai crescut plus 18. Știu eu deja povestea. Dacă gata câștig, după aia pierd. Adică... Da, interesting. Oh. Diferență de 700 power. Ce-mi place mie. Cred că vreo 800. Da. Știu că este... Oh, are casca care îmi place mie, dar... Dar și asta e faină. Mamă, dar și asta care o am eu e faină. Mai ales dacă o bag cu setul. E blanauă rău. Na, îți place? Au, m-a durut. De ce mai nimeri, măi? Da, mă. Hop. Hop. Say what? Oh, nu, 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 nu. Mai avem o șansă să-l bat. Avem o șansă să-l bat. Dacă nu avem o notificare, dar parcă avem o notificare. Nu mai știu ce am făcut. Parcă avem o notificare pe ecran, nu mai știu. Stai. Mișcare, mișcare, mișcare. Hop! Ce mai? Oh, i-am dat criticală. Ok, nu mai are criticala. Dar totuși îmi dă mult. Oricum, n-am șanse să-l bat. Dacă... Că nu... Ce ziceam? Da. Vreau să pun pe armura mea o abilitate. Știu, uite. Așa se întâmplă mereu. Da, bun. Știu că am pe aici abilitate, ba nu, dar pe ce cască chiar? Cred că din capitolul 1, nu. Din capitolul 3 știu, nu? 3 aici. Da. Da. Bun, haideți să jucăm la duel. Bun. Revin când fac duel chest-ul. Bun, am făcut și duel chest-ul. Nu m-a luat foarte mult timp. Deci, e bine. Bun. Eu, serios, am muncit eu atâta pentru un duel chest? Seriously? Ok. Haideți că avem și un rar quest chest. Oh, mi-a dat un pic pe armura mea, dar de ce îmi dă și de puțin, nu înțeleg. With shadow abilities. Ok. In 5 rounds using Giant Sword. Păi eu n-am Giant Sword, nici epic. Haideți să deschidem acest epic chest. Mergem așa ușor prin ele. Ok. Și... Oh! Dar nu-i de upgrade, ba? Ba da. Încă un pic pentru armura mea. Și 12.000 de bănuți. Aparent.
920. Nu știu ce să zic. Bun. Am și eu abilitățile mele aici. Doar că vreau să folosesc eu asta. Și să trecem și noi la event frumos. Bun. Of maxim. Eu așa o să pun. Bun. Dar de ce mă pui să folosesc eu nici acum? Nu înțeleg. De ce mă pui fix itemul ăsta? Lasă-mă mai în pace. Doar că nu e destul, mă, serios acum. Ok, Tig, Trop, Walker. Știam asta. Cum a prins, nu înțeleg. Ok. Serios? Oh. Și ăla și... Yo. Ok, și-a pierdut arma. Oh, ce m-a apărat aici. Ah, nu. Și am luat și șoc. Și acum... Și acum le iau și de spate. Și dau bucate. Nu. Bun. Prima rundă am câștigat-o. De ce fel a fost runda asta? Lol. Ok. Hai, mă. Ok, cum știu eu metoda. Da, asta e metoda mea. Combo-ul... am uitat că am pick top. Băi, și de-aia nu dădeam eu runda trecută abilitatea de la armură. Eu uitasem că am acum... uite, am făcut și misiunea asta. Oh, stai că am ieșit de aici. Hopa. Bun. N-am terminat eventul, am încercat, dar nu n-am putut. Ok, nu. Nu strongman. The strongman. Hai că... Da, să știi că de strongman. Ok. Ok, dăm și circulatorul. Îl combo-uim. Îi dau la combo. Ok, hop. Mort. Prima rundă câștigată. Era să zic câștigat. Aoleu. Bun. Mă, dar vreau să am un combo pe arma asta. Dar niciun combo nu mi-apare, mă, frate, pe shop. Niciunul.
pentru Composite Glaive. Mă mir că mi-a apărut pentru fileile în shield. Ce facem? Fug în spate. Vin spre el. Cum se știe. Și circulatorul și l-am bătut. Frate, mie îmi place combo circulator. Ok, hai să dăm și următorul battle. Bun. Ok. Duel man. Ok. O sunt de bătăi de cap. Oh, nu, am trecut pe lângă... Oh. Nu trebuia să se întâmple asta ce a făcut acum. Mai ales dacă îmi dați criticala, eu n-am șans să o bat. Nu. What? Cum? N-are cum. Dar n-are cum, mă. What? Dar, frate. Ok. Wow. Wow. Na, i-am dat așa. Bun. Am câștigat și o primă rundă. Bun. Nu știu dacă clauzurile sunt legendare, dar nu cred că sunt legendare, fiindcă n-au albastrul ăla pe ele. Pentru că cele legendare au albastrul ăla pe ele. Parcă de zici ca un efect, de parcă zici. Nu de zici ca un efect. Oh, hop. Ok, opa. Ok. Bun. Îi dăm și noi așa. Opa. Stai că dau și eu. N-am mai avut timp. Bun. Ok. Am bătut din prima, aparent. Nu mă așteptam. Da. Snake Charm. Enemy doesn't deal the normal damage to you. Can enemy can poison you by successful hit. Poison effect sums up. Știu, asta doar cu poison știu că poate să mă omoare. Gen... Ea îmi dă foarte... Deci cu poison îmi dă foarte puțin damage cu armă. Ok, are... Cum se numeau? Shuangou epice. Ok. Nu m-a prins până acum.
Stai că eu de-abia am început. Adică să nu credeți. Oh! Oh! Wow! Ai început și tu, nu? Ok, dar oricum am bătut-o. Bun. Runda a doua. Mă merg că nu mi-a nimerit piciorul ăla. Trebuie să vedeți, când eu îmi fac și două abilities, ea îmi dă damage. Ba nu. Apare nu. N-are nimic. Bun. Am bătut-o? Da. Bun, am făcut și... Am bătut-o pe Snake Woman. Bun, de aici n-am mai trecut eu. Invisible One. You can see your opponent. Eu aici n-am mai trecut. Deloc. Aici știu, cred eu, pentru că este cu staff. Nu cu staff, cu ăla. Cum se zice? Nu staff. Spear. E cu spear. Spear. Hop. Pac. Șopic, pac. At. Ok, l-am prins. Pac. Iop. Bun. Și pe top. De unde? Ok, i-am dat șoc. Cred că i-am dat spierul jos sau ce are el ca armă. Nu. Bun, am bătut prima rundă. Bun. Pe mine, deci prima dată am pierdut la primul, după aia am ales altă armă și am trecut. Până aici când am pierdut de 2 ori și gata, am terminat eventul. Da, uite, acum Compseglev-ul ăsta, nu știu, mi se pare mai așa, mai... Mie-mi place. Foarte fain, are comburi foarte mari. Oh. Ce fac? What the fuck? Ok. Aparent... Nu știu dacă o să-l bat. Dar măcar încercăm. Îl batem? Na. Ba da? L-am bătut. Să vedeți că dacă nu-l dădeam pe jos, nu-l băteam. Cred. Mamă, ce real, 50 de gemuri. Dar când vine bossul? Că... Sau bossul e la Snake Woman. Și nu știu eu. Acrobat, ok. Ok, am dat șoc deja. Nici n-am început bine. Adică, nu, serios. Ok, îmi dă ceva damage băiatul ăsta. Nu e niciun din ăla.
Nu te cred. Nu te cred că am ratat. Deci abilitatea mea, mă, de frăție am ratat-o, mă. Și cât te ia oare? Ai, frate. Nu cred că îl bat pe acesta. Dacă e, folosesc setul meu. Sau chiar katana aceea, fără set, nu știu. Acum depinde și de armură. Haide, frate! Lasă-mă să te atac, măi. Oh. Dacă mă țin în criticalul ăla, mă întreba eu oare. Cât mă ținea? Ok, șoc. Bun. Ok. Bun, prima rundă și eu. În sfârșit. În sfârșit. Bun. Oh, perfect. M-a luat de spate și îmi dă pe topul. Nu! Nu, mă bate. Da, cam asta a fost și cu meciul ăsta. Cred. Sau poate nu. Poate nu ia stați. Taceți! În minuni! L-am bătut! Un minun peste minun l-am bătut! LOL! Și am luat ale 50 de gemuri. Adică mi-a luat banii înapoi pe Epic Chest. 40. Dar aproape mi-a luat banii înapoi. Da. Păi, mi-au luat și eu niște bani înapoi. Bani, nu. Avem abilitate pe Composite Glaive. Cască nouă. Cască aparent nouă. Eu vreau să iau. Mereu mi-am dorit. Și... Frate, mi-am dorit abilitate pe el. Haide la weakness. Mamă, e asta să mergem un pic la training. Să vedem dacă mă simt eu așa bine. Dacă m-aș descurca, gen, cu combo-ul ăsta. Ia. Sau nu vreau de spate, mă. Dar el ia mereu de spate. Mă, dar nu mai ia de spate. Ce ia de spate? Iese, da, mă, vină mai aproape. Fino. Așa, brav. M-aș descurca. M-aș descurca, sincer. Hai să continuăm. Ar fi fain să termin eventul, dar nu știu. Cine este? Evil Clown. Oh. Am și eu camourile alea. Eu strâng și de ability-ul.
Oh! Nu, hop. Hop. Ok. Bun, prima rundă. Niciodată n-am făcut eventul ăsta full. Bun. Nu știu cum să încep. N-a cam început bine. Nu începeam cu atacul ăsta pentru că sigur mi-l bloca. Deci, cred că mi-l bloca clar. Oh! Cum s-a întâmplat asta? Și de ce s-a întâmplat? Nu, m-a bătut. Deci oricum, runda asta nu mai are nici eu shadow abilities. Nu trebuia să las, îndeie. Fuck. I-am uitat. Dar nu că am uitat, nu știam. Hop. Asta e mai mult așa pe jos, deci că... Ai, frate! Nu trebuie să las unde e criticala. Ok, dar nu mai are arme. Când nu mai are arme, îl pot bate, clar. Dacă nu-mi dă picioare, desigur. Băiatul meu. M-a bătut! Dacă îmi dă 3 picioare deodată... Mai aveam 2 șanse. Acum cu norocul. Nu fac. Trebuie să-i dau armele jos. Că își face criticala și dacă îmi dă criticală, am belit-o, gen. Nu mai am ce face. Eu pierd, gen. Că nu mai am ce face. Ok, show, doamne. Ajută. Bun, fugim. Facem așa. Ne încărcăm și două ability-ul cât putem. Dacă mai vine asta după noi, bun. Bun, l-am bătut. Bun, 26 să batem busul. Oh, dar stai, că asta e doar o rundă. Deci eu l-am bătut doar o rundă, stai. Da, că acum nici nu știu. Wow. Chiar bine s-a întâmplat. Fine. Brav. Hop. Hop, așa. Oh. Bun.
Îi dau așa, oh. Ok, 15 combo. Mi-a dat foarte mult, după părerea mea. Nu! Dar stai, că mai avem o șansă. Tot dacă m-a bătut el cu shuriken, cu... Ce-s astea? Că am uitat cum se numeau. Am și în setul meu legendar. Nu mai știu cum se numeau, dar... Nu contează asta. O, dar cât i-am dat, frate. Ok. Eu uite-l, bă, că s-a ferit băiatul. Mă mir că s-a ferit. Acum e acum. Perfect, perfect ce a făcut, perfect e. Deci perfect a făcut. Da, acum... L-am bătut, mă, sfârșit, mă. Mă, l-am bătut. M-a bătut el odată, dar asta e. Uite că l-am bătut acum și acum e bossul final. Cine-o fi? Avem 2 încercări. 2 șanse, de fapt. Oh! Pe ăsta nu l-am bătut. Nu m-am întâlnit nici cu el. Ăsta dă cu foc, mă, scuipă cu foc, mă. Bă, uite, bă, ce-mi face. Să facă și el. Dă cu foc. Ne place nouă focul. You like the smell. Mă, dar sti fată sau băiat? Că mie tot nu înțeleg. Fată sau băiat? Nu înțeleg ce e deloc. Pe mine parcă și-i fată, sincer. Dat armele jos, nu? Au! Da, frate. Dar stai că sunt 3 runde. Ai, frate. Serios. Deci astea sunt arme cu foarte mult combo. Armele lui, Deerhorns. Dacă aș putea să-i le dau jos. Măcar area, mă. Da, eu. Știu ce scuipă cu foc ăsta. Ai, frate, critical. Nu, nu, nu. Eu am tot setul complet. Am tot setul. Oricum. Oh, i-am dat șoc. Oh, mă. Hai, mă, frate. Ce-te foc? Frate. Ar fi timpul... Da, este timpul să folosesc asta. Mamă, era bine că n-am dat fight, că dacă dădeam fight, este timpul.
Este timpul să folosim artileria grea. Deci este timpul. Este timpul. Ce nu înțelegeți? Gata. Setul nostru, bă. Legendary Needles. Uite. Cum se numesc. Ultima șansă a noastră. Deci e ultima șansă a noastră. Serios? Dar frate, nu-i dau nimic. Mă, tete, nu mai apăra. Mă, da apără mereu și eu nu pot să fac nimic. Uite cum apără. Am șanse să-l bat, dar dacă el tot apără, ce mai pot? Sincer acum. Nu! Ah, frate! N-are nimic, dar poate... Totuși, dacă nu-l bat, n-are nimic. Că doar eu nu-mi doresc să upgradez setul ăsta, că e foarte urât. Adică arată foarte urât. Și mie nu-mi place Deer Horse. Adică să recapitulăm. Nu-mi place setul, 2 nu-mi place Deer Horse. 2, 3 de fapt. Ce că 2 iar. 3, nu știu acum. Nu-mi place armura, nici casca, nici... Frate. Na. Nici cu ce trage, frate. Nu știu cum se numesc. Ceacarame. Ai, dar nu sunt ceacarame. Ba sunt. Cred. Nu știu. Ok. Ai, frate. M-am mai folosit de mult asta. Ce abilitatea, gen. Aia care am dat din aia ori. Heră. Și mai dăm o dată abilitatea. Și încă o dată. Și asta... Au. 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 Bun. Prima rundă, da. Da. Dar penultima nici n-am făcut-o. Deci are 2 runde și doar una. What the smells? Ok. What the smells? Auzi la mine. Hai că... Hai, frate! Nici am început bine, mă. Da. Am pierdut. Asta e cam... Asta a fost și episodul. Sper că v-a plăcut. Doar că... Mie îmi pare rău că n-am putut să-i bat. Na, acum... Eu vreau să-i bat, frate.
să termin tot eventul. Asta e acum. Na. Voi știți că noi ne auzim data viitoare.